Hei, vă salut pe toți cu mare bucurie! Recent am fost la Roma și m-am întors din vacanță și am găsit ceva timp să vă povestesc și vouă despre locurile pe care le-am vizitat. Aici ne aflăm în fața Bazilicii Santa Croce în Ierusalim. Am ajuns această bazilică în a doua zi, adică în data de 30 septembrie 2025. Această biserică este una dintre cele mai vechi din Roma. Este construită în secolul al IV-lea după Hristos de către împărăteasa Elena, mama împăratului Constantin, cel care a legalizat creștinismul în întreg Imperiul Roman în anul 313 după Hristos. Biserica este una foarte importantă atât pentru pelerinii din Roma, cât și pentru pelerinii din întreaga lume romano-catolică, dar și nu numai. Aceasta este unul dintre cele mai importante centre de pelerinaj din Roma. Biserica fiind considerată una dintre cele 7 locașuri de cult importante ale orașului. Bazilica are o importanță datorită faptului că conține un muzeu cu niște relicve speciale. Aici intervine tradiția creștină, ca să zic așa, și care ne vorbește despre câteva lucruri interesante. Vedem imagini cu picturi. Picturile din toate bisericile din Roma pe unde am fost sunt foarte plăcute. Ați văzut cât de mare este biserica? Totuși, la muzeu trebuie să vă zic despre de ce este atât de importantă această biserică pentru catolici. Totul este făcut imens gigantic, în așa fel încât să te simți cumva mic și totul este de dreptul impunător, părerea mea. Pot să vă zic că am văzut foarte mulți turiști atât la această biserică pe celelalte le drept că este un motiv special pentru acest fapt. Anul 2025 este un an special pentru Biserica Catolică, fiind un an jubiliar. Este vorba despre un soi de eveniment ce are loc odată la 25 de ani și care, cum era și de așteptat, atrage mult mai mulți turiști decât în mod normal. Acest fapt a contat și l-am simțit pe pielea noastră. La începutul lunii octombrie, era normal să fie mai puțini turiști. Nu însă și în 2025. Sunt așa de mulți turiști. Dar să știți că noi am avut parte de surprize, în sensul că la Vatican, de exemplu, și la ora 7 dimineața trebuia să aștepți și o jumătate de oră ca să poți intra în piața San Pietro și în Bazilica San Pietro. În timpul zilei nici nu zic nimic. O să pun la un moment dat niște video și o să vă dați seama. Erau că 10.000 de oameni la un moment dat, o coadă care se întindea de la Castel Sant'Angelo până la piața San Pietro, pe una dintre intrări, și o altă coadă imensă de la Muzeul Vaticanului spre piața San Pietro. Revenind, de ce este important muzeul? Este, cel puțin așa ne zice tradiția creștină, că în muzeu se află niște relicve importante pentru religia catolică, giuliul lui Isus, 2 spini din coroana cu care acesta a fost răstignit, precum și fragmente din crucea de lemn pe care acesta a fost crucificat. Tradiția creștină zice că toate acestea, împreună cu Scara Sfântă, un alt loc important de pelerinaj situat vis-a-vis de Bazilica San Giovanni în Laterano, ar fi fost aduse de către împărăteasa Elena de la Ierusalim în jurul anului 326 după Hristos, deci după ce practicarea creștinismului devenise legală pe tot cuprinsul Imperiului Roman. Aici avem un muzeu pentru martiră micuță, Antoneta Mo, născută în 1930 și decedată în 1937. Dar ce este mai important, o urmează imediat. Acolo am încercat să intru, dar era cu plată și nu aveam bani să intru. Mai departe putem vedea de ce este importantă Biserica Santa Croce în Ierusalim, așa cum spune și denumirea Biserica Sfintei Cruci din Ierusalim. Pentru câteva relicve importante, susține tradiția catolică. După cum puteți vedea în față aveți o cruce la care se uita turiștii pe care dau și eu zoom. Se spune că în cruce sunt băgate fragmente din crucea de lemn a lui Isus. Crucea pe care acesta a fost crucificat pe dealul Golgotei. Pe lângă această cruce sunt și părți din crucea unuia dintre cei 2 tâlhari răstigniți alături de Isus. De asemenea, tradiția creștină ne spune că acesta ar fi giulgiul lui Isus. Puteți vedea textul explicativ în limba engleză. Acel veșmânt care a fost folosit asupra a lui Isus în momentul luării lui de pe cruce. De asemenea, de a fi cea mai citit și am văzut, se pare că această biserică, dar păstra și 2 din coroana pe care ar fi purtat-o Isus la momentul răstignirii, precum și un cui care ar fi fost bătut, fie în marinile, fie în picioarele sale. Sigur, aceasta este tradiția creștină. Fiecare face cum dorește.
Fiecare poate crede sau nu. Cert este faptul că am văzut foarte mulți turiști care vizitau această biserică de-a lungul zilei. Ce este important de precizat este că tot timpul echipaje multiple, echipaje de carabinieri stăteau lângă biserică și asigura ordinea publică. Deci era imposibil să voiai vreo problemă. Biserica era vizitată zilnic de câteva sute de persoane, poate peste 1000 sau poate mai bine de atât. În fiecare zi am văzut multă lume cât am stat acolo. Așa cum am mai zis, biserica e absolut impresionantă. Și asta a fost doar o primă biserică pe care au văzut-o Roma și care mi-a plăcut foarte mult. Drept este că acolo era chiar locul unde eram cazați. Practic, ne aflam chiar în aceeași clădire cu biserica. Cazarea se afla în lateral. Dacă vă uitați pe Google și căutați Domus Sesoriana, veți vedea că am avut avantajul să fim foarte aproape de tot felul de mijloace de transport. Uitați-vă la detaliile picturii cât de expresive și de bogate în detalii. Cât de multă muncă! Aici nu mai știu ce oră era, dar era dimineața în jur de ora 10 dimineața. Deja venea lume. Am văzut că pe timpul zilei au foarte mulți turiști asiatici. Cu precădere din Coreea de Sud veneau turiști creștini. Nu mă pricep, dar erau din aceea reverendă tipică, cu acel guler clasic pe care îl recunoști de la depărtare. Foarte mulți am văzut din acea zonă a lumii. Mai trebuie remarcat faptul că această biserică se află poziționată exact în zidul defensiv creat de împăratul Aurelian în anul 271 după Hristos. Pentru cei care nu sunt familiarizați cu împăratul Aurelian, acesta a fost un împărat roman care a ordonat retragerea romană din Dacia exact în același an. O retragere care a durat mai mulți ani și care a pus bazele creării ulterioare a spațiului românesc, precum și a etnogenezei poporului român, precum și bazele limbii române de astăzi. Practic, romanizarea spațiului carpato-danubiano-pontic a pus bazele a ceea ce suntem noi astăzi ca popor. Uitați cât de mari sunt toate aceste încăperi. Nu mă pricep la termeni bisericești sau alte chestii, dar uitați cât de frumos este totul. Cât de impresionat! Avantajul este că practic peste drumul pe care îl vedeți în față, perpendicular cu biserica, au magazine și alte chestii utile. Se văd turiștii care se apropie de biserica. Și chiar veneau foarte mulți. Asta a fost unul dintre aspectele văzute pe toată durata șederii noastre acolo. Așa era în fiecare zi. Cam asta a fost despre Bazilica di Santa Croce sau Biserica Sfintei Cruci din Ierusalim. Sper că v-a plăcut acest video. M-ar bucura mult dacă ați da un like, follow, share. V-am pupat!